Bingo. Domnul președinte, Bună dimineața, bine ați venit. Ședința din 31 iulie 2026. Dați-vă și mai spre stângă. Sau ce? Dăm citire celor de pe ordinea de zi. să dacă sunt prezența. Prezența, avem și online. Da. Ia sunați pentru cine nu este Toni, domnul Boană, sau sune cineva dacă vrea, dar nu sunăm și noi. Nu am sunat imediat. Toate mai important cu telefonul, nu? Alo! Bună dimineața! Suntem deja în ședința de Consiliu, începem ședința și trebuie să spui o Mulțumim, domnul Toni, consemnăm o zi frumoasă. Dăm citire proiectelor ordinii de zi. Punctul 1. Proiect de hotărâre privind validarea mandatului de consilier local al doamnei Chițibulea Dorina Andreea. Punctul 2. Proiect de hotărâre privind aprobarea procesului verbal de la ultima ședință. Punctul 3. Proiect de hotărâre privind declanșarea procedurii de selecție pentru administratorul unic al SC Servicii de Utilități Publice Leu. Punctul 4. Proiect de hotărâre privind aprobarea încheierii contractului de comodat pentru terenul situat în Carlaua 119, parcela 2581 pe 1. Punctul 5. Divers. Supunem spre aprobare proiectul ordinei de zi. Cine este pentru? Împotriva, abține toată lumea pentru. Domnule președinte, Da. îmi cer scuze. Vreau să vă transmitem procesele verbale, ca de obicei, ale Comisiei Economice. Da? Și vreau să vă spun că Comisia Economică a luat în dezbatere două proiecte. Primul proiect a fost pentru declanșarea procedurii de selecție pentru administratorul public al SC Utilități. Al doilea proiect a fost aprobarea încheierii contractului comodat pentru terenul respectiv. Și Comisia constată, fără să aibă amendamente de formă și fond, că sunt îndeplinite procedurile legale, există referatele de specialitate a primarului, dar și raportul de specialitate al compartimentului de resort la ambele. Conform prevederilor legii 187 pe 2023, pentru modificarea completării UG 109 pe 2011, privind guvernanța corporativă a întreprinderilor publice. Deci, Comisia este de acord cu și unanimitate și dă avizul favorabil pentru aceste două proiecte. Poftiți procesul verbal, ca de obicei al Comisiei Economice. Mai sunt procesele la Comisia. Ok, trecem la punctul 1. Proiect de hotărâre privind validarea mandatului de consilier local al doamnei Chițibulea Dorina Andreea. Doamna Chițibulea, vă poftim în față să vedem jurământul. Mâna dreaptă de Biblie. Jur să respect Constituția și legile țării și să fac cu bună credință tot ce stă în puterile și priceperea mea pentru binele locuitorilor Comunei Leu. Așa să-mi ierte Dumnezeu. Doamne ajută! Vă rog să semnați cele două. Doamne ajută să aveți un mandat cu succes. Nu mai e bine. Poftiți. Da. Una o luați dumneavoastră. Stați pe să și una rămâne la mână. Ia uite. Plăcere. S-a depus jurământul doamnei Chițibulea Dorina Andreea. Trecem la punctul 2 după ordinea de zi. Trecem la punctul 2 după ordinea de zi. Proiect de hotărâre privind aprobarea procesului verbal de la
ultima ședință. Îmi dai și mie cuvântul, vă rog Da? frumos. Poftiți. Am văzut că este o problemă la vot. Eu la punctul 1 data trecută nu am votat pentru. Știți că a fost problema cu completările. Dar aici văd în procesul verbal că a fost votat în unanimitate. Ce Da, facem modificăm. în situația asta? Modificăm respectiva cu mențiunea dumneavoastră. V-aș ruga ca pe viitor să-mi pune cineva la dispoziție și filmările acestea să mi le trimită pentru o mai bună, să și verific voturile în raportul ce se notează. Da. Bine. Acum avem două. Și putem să... Au fost și atunci pentru... Ok. Mai sunt discuții pe marginea acestei teme? Nu? Supunem spre aprobare proiectul 2 după ordinea de zi. Cine este pentru? Împotriva, abține toată lumea pentru. Mergem la punctul 3. Proiect de hotărâre privind declanșarea procedurii de selecție pentru administratorul unic al SC Servicii de Utilități Publice Leu. Discuții? Nu? Supunem spre aprobare punctul 3 după ordinea de zi. Cine este pentru? Abținere împotrivă, toată lumea pentru. Punctul 4. Proiect de hotărâre privind aprobarea închirierii contractului de comodat pentru terenul situat în Tarlaua 119, parcela 2581 pe 1. Dacă îmi permiteți, am să Da, domnule fac o precizare. În contractul de reabilitare, modernizare și extindere a sistemului de alimentare cu apă în satul de Comuna Leu, în devizul general este prevăzut capitolul organizare de șantier. Conform legii, autoritatea publică locală trebuie să pună la dispoziția antreprenorului o suprafață de teren în vederea efectuării acestei organizări de șantier. Vreau să zic că a fost identificat un teren care este în domeniul privat al comunului, este cadastrat și sugestia mea este ca această organizare de șantier să se efectueze pe acest teren. Bineînțeles, în baza unui contract de comodat. Dacă sunt discuții. Nu sunt discuții. Supunem spre aprobare punctul 4 după ordinea de zi. Cine este pentru? Împotriva, abține toată lumea pentru. Trecem la diverse. Cine vrea să ia cuvântul? Domnul Bățu, domnul Toni? Hai, domnul Bățu. Sau domnul Mitică. Dar lui a fost primul. Poftiți. Eu așa și am zis. Am văzut că v-ați apucat de drumuri. Cu piatra, cu... Deocamdată suntem la drumurile de exploatare. Drumurile de exploatare, bun. Drumurile de exploatare deocamdată o să beneficieze doar de utilajul terasier, adică de modelare, de îndreptare. Am făcut satul Zănoaga, l-am terminat. Urmează să intrăm pe drumurile de exploatare din Leu. După ce vom termina și cu drumurile de exploatare de la Leu, vom intra să îmbunătățim intravilanul, deci drumurile sătești sau comunale, cu piatră. Ce nu am văzut. Am vorbit aici într-o ședință de comisie, o să luăm și un compactor. O să închiriem un compactor. Asta în momentul în care Ca să-l facem se mai va aproba durabil. bugetul, deocamdată nu avem nevoie. Până nu se aprobă bugetul la nivel de localitate. Facem în regie proprie lucrările astea, deocamdată. Am înțeles. Bun, ce vreau să vă mai întreb, mi-a semnalat cineva de la echipa de fotbal. Au vrut să facă o contestație și n-au putut pentru că nu era clubul plătit. Era doar o tranșă de 2500 Da, e din adevărat. 5000 de lei. Conform legii bugetului de stat, până la aprobarea bugetului local sau al clubului, se pot face plăți pe o formulă de calcul de 1 la 12. Respectiv, în luna martie, 3 la 12. Va să zic că din factura de înscriere a clubului la AJF, de 5.000 și ceva, s-au plătit, conform legii, conform formulei din contabilitate, 2.700, să zic așa. Va să zic că după ce se aprobă sau trecem în altă lună, putem să mai plătim o tranșă. Ăștia sunt legile contabilității în România. Și bugetul când îl va fi gata? Să sperăm că într-o lună de zile, dacă primim costurile defalcate pentru funcționare, pentru salarizare, pentru dezvoltare de la Consiliul Județean. Nu vă pot spune până nu vedem Mulțumesc. sumă.
Domnul inginer Bățu? Da. Dragi colegi, eu am o anumită vârstă în care nu mă mai laud și nu mă mai pot fi lăudat. Dar colegul nostru, Boană Toma, a insistat, care nu este acum aceea, și îmi pare rău că nu e, a insistat să arăt diplomele mele de studii. Mi-a încălcat pe orgoliu și am adus două dintre aceste diplome. Una de absolvire a școlii generale, unde mediile sunt de la cap la coadă în proporție de 90% de 10. Da? Fost un elev silitor, foarte bun, domnul inginer. Și diploma mea de inginer, absolvită tot cu media 10. Felicitări. Nu, deci încă o dată n-am venit să mă laud, dar a trebuit să-i răspund acestui om, pentru că nimeni nu mi-a cerut până acum această treabă și am ajuns la această vârstă să-mi ceară cineva. Dar problema care e? Că nu ne naștem toți cu același număr de neuroni sau același IQ. Același... Ce vreau să vă spun? Pentru că am vrut să văd și eu cine este acest om care îmi cere mie diploma de studii. Am zis, domnule președinte, Să vedem. primul lipsa colegului. Să Mai vedem, bine o lăsăm pe ședință ulterioară. Spune Când ești punctul de omul vedere, prezent. numai puțin. să vedem La cine... diverse, dânsul și-o spune și Sigur, domnul da. Boană când va veni, Bă, Da. cum dă De la replica replică. unul după altul, ne nu facem cred că rușine. sunt chestii Constituțional. jignitoare. Să citească Da. pe Dumneavoastră registrare să vadă care e treaba. Lăsați colegul să vorbească. Deci, am vrut să văd și eu, băi frate, cine e acest om care îmi cere mie asta, să vedem ce pregătire are, ce... Și înainte de a începe să spun, îmi cer scuze de la familia lui domnul Boană, pentru că una din meseriile domnului Boană a fost aceea de proxenet. Hai, domnul președinte, așa am ajuns. Măi, te rog, Așa am ajuns ședința de Consiliu, vorbim de proxenet, ce înseamnă asta? Deci de ce suntem aici? Să deliberăm și noi pentru comună, nu să vorbim, domnule, Pentru comună istoricul suntem la la... diverse, deci termină. Păi diverse, dar acum nu să vorbim de cai văz pe pereți, ce facem? Mai puțin. Vă rog. Te rog frumos, Deci, Da, nu și vă eu- întrerup, Vă nu face vă de întrerup. rușine Consiliul ăsta local, cum Mai președinte, puțin. să Păi tu să vezi cine face de rușine Consiliul. Da, domnule, dar omul nu e aici, vorbim de... Trebuia să vorbim fie. că- N-a venit, mai mult nu este decât Nu este. Nu are facem și el polemică, probleme lăsați personale domnul și inginer să măcar vorbească, mental. domnul Nu Mitică. este decât este. Păi cum îl face proxenet pe aici? Păi nu-l fac eu, uite dosarul aici. Uite aici, am luat o parte din dosarul lui. Dacă nu e adevărat, poate să-l dea știi. Exact. Da, dacă nu e adevărat. Chiar dacă e Nu mai adevărat, puțin. dar nu e aici Deci, de vorbit așa ceva. meserie de proxenet, în paranteză, pește, sau, în traducere, traficant de carne vie. Acest om, împreună cu Florescu, Oana, au înființat o rețea de proxenetism prin care racolau fete din calopări. Am și numele lor, dar nu are rost. Vă rog să nu dați numele. Da. O rețea de proxenet racolau fete din Dioști, Calopări, Băilești, la care le promiteau că le duc să le dea de muncă în străinătate și în speță în Franța. Acolo li se luau pașapoartele, erau introduse într-o cameră de hotel de lângă Paris și după aia
erau puse să se prostitueze în parcările din împrejurimile Parisului. Deci, dom'le, nu dădea masa, dar Domnule inginer, vă întrerup puțin, dețineți probe, nu? Adică eu uite aici dosarul, Ok. adică părți din dosar. Suntem tot. Dosarul e mare de tot. Deci nu dădeam această treabă, dar aceasta este o faptă abominabilă. Mi-închipui că erau fetele mele sau ale unuia dintre dumneavoastră. Fete de 18, 19, 20 de ani. Da. Bineînțeles că a fost cercetat, arestat preventiv și pedepsit, băgat în pușcărie pentru asemenea fapte. Pe lângă asta, mai are și cercetări pentru violare de domiciliu și furt. Așa că spun asta să vadă și domnul Cosmin Iusub și domnul Vasile Marian, pe cine au introdus în Consiliul Local ca să le facă, este o pată mare, enormă de mare, pe Consiliul Local Leu. Dar e votat de oameni, domnule, ca și dumneavoastră. Mai Așa puțin este. nu interveniți, Da. vorbiți după aceea, domnul Miriu. Nu, mai are și el niște chestii care nu le... Dar nu mi se pare potrivit pentru Consiliul Local. Da. Adică nu e chestia asta. E foarte important. Vorbim la persoană, Foarte important pe pentru toate Consiliul istoric, Local la iveală, nu? să vadă oamenii Dacă cine- facem așa și intră în cine ședință, se erigează, facem rușinele. se erigează acest om în eminența cenușie a Consiliului Local și a săvârșit asemenea fapte mâșave. Mâșave. Dacă ar avea puțină onoare și puțină demnitate, și-ar da demisia în minutul 2 din Consiliul Local, pentru că face de râs Consiliul. Ce zic oamenii? Ia uite cine este în Consiliul Local Leu. Vă rog să mă iertați pentru Bun. asta, dar fapta a fost prea mărșeavă ca să nu dau un vileag această treabă, pentru că m-am pus în situația că una din aceste copile care le exploata și le cerea câte 300-400 de euro pe zi. Da. Bun, domnul inginer. Altcineva mai avem la diverse? Aveți ceva de... Da, domnul Regina. Vă ascultăm. Eu vreau să adresez întrebări chiar domnului viceprimar, adică Sunt dumneavoastră. prezent de față, domnul... Pentru că luăm și noi niște hotărâri aici în Consiliu și trebuie să urmărim să se și respecte. Da, Altfel le luăm degeaba, ridicăm mâinile și... corect. În ședința trecută, am zis că facem toaletarea pomilor de pe domeniul public, acum de Paște. Am înțeles că în Leu s-a făcut. În Zărnoaga nu s-a făcut nimic. O să intrăm și în zona asta, Asta, procedat nu o să la intrăm. cimitir, la... Nu o să intrăm. De ce Da. n-ați intrat până acum? Că de Paște, lasă motivele și scuzele. Au fost ploi, așa, vă ascult. Reactualizarea numărului de locuitori pentru a plăti corect la gunoi, la salubritate. Am zis că facem reactualizare ca să fie corectă treaba, că sunt 2-3 în casă plătește unul, e unul și... sau nu e nimeni și plătește. La școală, acolo la intrarea în școală din Europeană, este o baltă. Și am vorbit cu tine să punem o cupă de pietriș acolo, că trec copiii prin baltă când plouă. Nu s-a făcut nici aia. S-au îndreptat drumurile. E foarte bine, dar eu cred că până în ploaia asta era bine să băgăm și niște pietriși ca să nu se facă la loc gropile. Și eu zic că toate problemele din Zărnoaga
ar trebui să vă aparțină. Nu mi-aparține. Fii sigur că mi-aparține, acolo. Sunt sigur, dar sunt sigur că nu le faci. Nu faci nimic. La școală e terenul de fotbal legat de acoperișul școlii. Poftim? Mă provoci pe mine să-mi aduc eu aminte de... Deci este legat cu sârba, cu sfoară de acoperișul școlii. Acolo, dacă intră copiii și se rupe sfoara, e posibil să cadă pe ei. Pentru că e făcut foarte prost terenul. Păi nu erai matale care te băteai cu pumnul în piept că ai făcut bine când... Eu am urmărit, n-am zis că eu am Gardul ăla urmărit. legat acum, că chiar zise că nu... Am stat... Nu mai puțin, Spuneți după aia. Inginerul constructor. Lăsați-l Spuneți să după vorbească. aia, vă rog frumos. Da. Deci eu am urmărit, am stat zilnic lângă inginerul la constructor să-mi facă lucrări. Am dosarul cu stadionul, cu cum trebuie făcut, e respectat, dar doar că nu e bine cu țevile care s-au pus așa, s-au și studat jos. Și eu m-am certat cu el și mi-a spus că, domnule, dumneata vii și doar... Nu aveam niciun drept să stau acolo. Nu eram cu dirigit de șantier, m-am certat cu el și am plecat. Okay. Și cine îl repară pe ăsta? Am pornit procedurile. Ce procedură ai pornit? Procedurile. Terenul ăla se află într-o... E în garanție. Da. Bun, și ce procedură? Am anunțat firma respectivă, suntem în termen și vom vedea. Dacă nu, acționăm contra firmei. N-am făcut nimic. Sunt sigur de treaba asta că nu s-a făcut nimic. Și până nu se întâmplă ceva, nu faceți nimic. Doamna care a lucrat acolo, la infrastructură, la betoane și la astea, trăiește. De ce nu o chemăm să-și repare acolo? De ce? Cum de acum a câștigat tot dânsa licitația să ne aducă piatră la primărie? Deci, este în viață, trăiește, are firma, să vină să repare. O altă problemă, la taxe și impozite. Trebuie neapărat încă o persoană acolo. Ce face Tomiță nu poate să ducă la îndeplinire. Adică trebuie să verifice la fiecare să plătească corect după cadastre. Au avut prin curți coșări, nu știu ce, care au apărut în cadastre, acum nu le mai au. Și eu sunt pățit că am fost eu la el cu cadastru la o vecină de acolo și a corectat omul. S-au apărut modificări. Deci după fiecare când vine omul să plătească, după noua cadastrare, trebuie să vadă exact ce are în curte să corecteze toate astea. Am avut o vecină de acolo, o fată, care a primit, când s-a intervenit domnul inginer aici, cu propunerea cu taxele și impozite să recuperăm, a primit acasă o înștiințare de executare. S-a speriat, s-a dus, deși nu se folosea de teren, s-a împrumutat 70 de milioane, a plătit anul trecut. E vorba de Alina Zdârnă. Da. Bun. Probabil ție ți-a dat. Nu mi-a dat mie. Nu. Bun. Nu știu, nici nu știam că a Bun. plătit. Dar, în dar nu știu. a plătit anul trecut. Și acum a venit fata să mai plătească 7 milioane. Eu m-am nimerit aici. Și ea nu s-a folosit niciodată de teren. Un teren aproape un hectar vândut de acum 15 ani. La care i s-a încasat banii. Să ducă documente, Dumnezeu. A venit cu documente, i-a corectat acum Tomița. Foarte bine. A venit cu documente. Îi dă scădere, nu e... Dar e vândut lui Emil, ca să discutăm pe șireau. de ce n-a venit cu? Și Emil probabil a plătit și el. Așa. La registru agricol fiecare științară, Paul, scuză-mă că... Nu, stai puțin. Deci atunci, acum i-a corectat... Mai puțin, hai să ținem o ordine ședință. I-a corectat... Lăsați-l să vorbească, mare minut, de zi. Și i-a scăzut decât 5 ani din urmă. Dar ea a plătit să săraca de când, eu știu, de când s-au adunat acolo. S-au rostogolit... Așa. Și 5 ani. Zic, bă, Tomiță, dar zic că dacă era să iei din urmă tot pe 5 ani, înseamnă că să prescrie după 5 ani. A, nu că ce... Eu trebuie să o științez și dacă am înștiințat-o, trebuie să iau din urmă. Da, nu se mai prescrie. Deci sunt foarte multe cazuri de ăștia.
Și el nu poate să facă față. Mai ales acum că a fost până la 31 martie. E Probabil adevărat se că mai este un serviciu Supraaglomerat. așa și aglomerat. supraaglomerat, trebuie făcut ceva acolo. Cu școala, dacă nu știu dacă va informa domnul director ce se petrece pe acolo, pe la Zănoară. Nu. Deci, mi-e și rușine să spun aici ce s-a întâmplat. Să noteze domnul secretar. Da. Deci își fac de cap copiii pe acolo. Să-l chemăm pe domnul director să vedem ce măsuri au luat. Că zice că le scade nota la purtare. Îmi spun și mie părinții pe acolo și... Deci, domnul O Puiu, să-i adresez Da, o, vă ascult. o invitație oficială la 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 prima Paul. ședință în care o să vină și cu niște solicitări privind alocări bugetare. Deci dacă până la ședința viitoare nu se fac aceste probleme în Zărnoaga, Da? eu îți cer demisia. Sau din onoare. Ok, am înțeles, Nea Paule, v-am înțeles voința de a... Ăsta sună mai mult și acum mă lăsați și pe mine să răspund că am fost nominalizat. Ăsta, din punctul meu de vedere, sună mai mult un atac așa la... Și cred că dumneavoastră nu știți pe unde vă aflați, că eu fac parte dintr-o majoritate și chestiile astea le puteam discuta, dacă aveți ceva de discutat cu mine în persoană, mă puteți chema într-un alt context, nu în ședința de Consiliu, să-mi spuneți mie chestiile astea. Se vede clar, dumneavoastră ați mai practicat chestia asta și imediat cum am fost validat ca viceprimar, atac la președintele de partid, dar asta, bine, nu e treaba mea, asta e treaba partidului dumneavoastră, că nu v-aș fi tolerat, v-aș fi dat afară fără discuții. Dar dacă aveți ceva să-mi spuneți, mă chemați într-un alt context și îmi spuneți. Am înțeles niște lucruri Astea nu sunt problemele mele personale. Eu Sunt vă spun, problemele comunei, problemele statului. sunt problemele satului, nu mai dormiți dumneavoastră de problemele satului. Eu vă spun că când eu dam cu sare cu Puiule, duba mea, nu faci când nimic. eu făceam pe gură. Uite, astea sunt problemele tale. Oricum v-ați terminat Unde- minutele. unde- Cineva ce vrea să făceam, vorbească. Unde e plus valoare care o de la mie? Stați Faceți fără grijă, spectacol, stați fără să- grijă, Nea Paule. Ai matat- Am înțeles care e oful dumneavoastră, v-am Ce înțeles. oful meu? Vă Astea v-am sunt zis că probleme sunteți reale. greșit. Eu nu vă ține, Reale. eu nu vă ține 5 minute în Consiliu, în fine, trecem peste. Da, domnul inginer, Neanitel, lăsați că Neanitel a fost nominalizat. Prima problemă pe care o pun sunt în continuare gunoaiele. Știu că este foarte ocupat Laurențiu, cel după Buldo și utilajele care le mai are în dotare, dar putea să le strâng într-o zi, eu știu, cred că este aceeași problemă și în EU. Dacă nu suntem în stare să Vă monitorizăm, propun să să vedem, reparăm utilajul celălalt și probabil că și Lică... dacă nu suntem în stare să vedem cine aruncă gunoaiele, de unde nu trebuie, nu să le strângem, să le facem ceva. Să obligăm cetățenii comunei să depoziteze acolo unde trebuie. Să le ducă la Evitex. Adică la anul trecut au fost administrate 22 de sancțiuni pentru cetățenii care au abandonat gunoaiele. 22 la 2400, 2600 de familii. Mai ține și de educație, mai... Este nimic. Nu mai educăm noi acum, noi am educat părinții până la 8 ani, educă degeaba noi Să mai acum. participăm la acțiuni din ăștia de educație, de... O a doua ducere la problemă ar cunoștință. fi cu impozitele și taxele. Sunt totul de acord cu ce zice Paul. Dar Paul nu știe că fata asta despre care a discutat mai înainte, nici nu a știut ce are la primărie. Nu este mai terenul de la el. Mai are un teren vândut, un Minoiu. Eu știu despre ce e vorba. Am fost acolo în capul trebuie și știu că le avea vândute. Dar nu am avut un act în care să dau scădere. Nu pui actul acolo, vine Curtea de Conturi pe mine, bă, ce faci? Și plătesc eu. Sau Tomiță, sau cine plătește. Iar legea 227, cred, 2015, completările ulterioare, zice clar, termenul de prescriere este 5 ani. Și pentru ca să dai scăderi și ca să încasezi. Deci Tomiță a procedat foarte, foarte corect. Și ferit pe chestiunea asta, că am învățat minunile asta. Gata, nu avem știut. Citește probabil și el legile, acum că n-are ce să facă. Nu mi pare decât un teren vândut cu acte. Pentru- Dacă o fi fost fără acte, Nu are și la aia nu Minoi poți să-i tot cu scazi. acte, dar Minoi, dacă îi cer eu, nu vine cu el.
Da, păi nu ia bani în cadastru, că am verificat. Eu am pus problema cât am lucrat în financiar, ca, virgulă, compartimentul agricol, să aducă fiecare mișcare de terenuri, de utilaje, de indiferent ce atunci, la timpul respectiv, în cele 30 de zile, cum zice legea, să le ducă la compartimentul financiar, să le registreze sau să le scoată. Stăm cu asta, uite că nu mai rețin cum o cheamă, Toncean cu Toncean. Nu știu câți ani, cu terenul vândut și stăm cărcat cu 7.000 și ceva de lei sau 1.000. Sunt mai multe cazuri de genul. Păi dar n-am avut cum să-i dau scădere. Îi dădeam scădere eu, că știam că nu-l mai are, dar iau un act și dă-i scădere. De ce? A făcut de mână. Pe ce? Nu, domnule, nu, avea acte prin notariat, dar aia n-a fost nebună să vină să le prezinte. A venit la mine cu un tabel, vânzări, cumpărări. Bă, frate, a luat până la notariat. Păi și când l-a vândut a venit să-l plătească, să ne A venit și îl plătește de și plătește și ăla și ăla. Nu îl plătește, Păi aia și nu l-a mai atunci cum? plătit. Aia nu l-a mai plătit, dar trebuia să fie dată. Păi eu e. Cum s-a întâmplat și cu fata asta. Fata asta n-a dat niciodată pe la primărie, nici tata ei, nici frații tatălui Da, ei. deci sunt morți ăia plecați. Sunt morți, alții plecați. Da. Deci nu este vina nimănui, e vina celui care deține sau nu mai deține patrimoniul respectiv. Am terminat. Domnul inginer, Auzi, de dentisme de ăștia sunt sătul că le știu pe toate, că nu le știu. Mai multă experiență în administrație ca mine n-are nimeni de aici. Și așa trebuie să ies eu în evidență tot timpul acolo, să arăt eu că le știu la Sănoaga, le știu toate eu care am venit de alate. Una la mână. 2. Domn vice, și cu aia, am făcut noi o sesizare să vie ăsta, inginerul, cum îi zice, domnule, șeful de șantier, dirigintele de șantier, unde s-a făcut gardul ăla înalt, de bătea vântul așa, de cutare, de trăgeam. Cine a venit și a luat apărarea? Domnul Și cu Alexandrescu. Eu? Da? corect. Da. Am nimerit ședința. Am și notat în scris. O să mai intru? Este. Nu acum. Așteptați. Așteptați. Este. Și acum tot timpul ne plângem de școală. Tot timpul ne plângem de școală. Că dacă noi îi puneam pe la punct, acum ai reglați gardul ăla cu sârmă. Și e ușor de a putea pune pe altul și de m-aș arăta la televizor. Atât am vrut să spun. Vă mulțumesc. Și altcineva, cine mai are cuvânt? Domnul Sorin. Eu nu am prea multe decât am vorbit și cu domnul primar, neapărat refăcute, revopsite polișoarele în satul Zănoaga și Comuna Leu, pentru că au fost făcute frumos și au început să degradeze. Același lucru se întâmplă cu gardul de la primărie, partea de nord, la Zănoaga. Unde e aproape căzut. Unde e, da. Și sunt probleme. La buget o să luăm în calcul. Da. Nu neapărat acum. Trebuie rezolvate probleme. Cu polișoare nu mai e urgentă treaba, pentru că poți să vezi și tu, am început să ne găsească La bază, da. da. La bază, da. Și Acum, nu vedea. dacă îmi permiteți, Nea Paul a făcut o afirmație mai devreme cu privire la achiziția materialului pietros. Trebuie să știm cu toții că probabil nu aveți de unde să știți. Eu anul trecut am desemnat 3 persoane din primărie să se ocupe de strângerea de oferte pentru balast și sort, respectiv administratorul public, viceprimarul și a de la Troică. Au fost transmise adrese către societăți care furnizează balast și pietriș și sort. Mi-au prezentat ofertele, s-a constatat care e oferta cea mai bună, că asta e legea în România. Prin urmare, s-a făcut achiziția cu firma care a prezentat cel mai mic preț. Nea Paule, eram dator cu o explicație. Da, nu, eu am zis că există doamna care a făcut, adică să vină să facă și terenul prin garanție acolo. Aici ce a spus domnul Sorin, în cadrul bugetului local, aș vrea să prindem pentru foișoarele ăștia. Unul e foarte mare la terenul de fotbal, 2 mese turnate, adică niște material să facem cu forțe proprii, să facem 2 mese în mijlocul ăla acolo. Am văzut
turiști, probabil, în tranzit, care să mă opresc, bicicliști care opresc, n-au unde să-și servească și ai noștri care sunt din comună în special. Două mese. Procedura de achiziție. Altcineva? Declară ședința închisă. Vă mulțumim, bună ziua!